formalitățile. Intrați, vă rog, dar foarte, foarte repede. Stimați colegi, la ședința comisiei vor asista colegii noștri din Albania, delegația cărora se află în vizită la centrul de training al Comisiei Electorale Centrale în frunte cu doamna președinte a Comisiei Electorale din Albania, doamna Eliferia Luzi. Bine ați venit! Deci se aprobă instrucțiunea cu privire la particularitățile înregistrării blocurilor electorale pentru alegerile parlamentare. Deci, în conformitate cu prevederile legislației electorale, se propune aprobarea instrucțiunii cu privire la particularitățile înregistrării blocurilor electorale pentru alegerile parlamentare, conform anexei. Punctul 2 presupune intrarea în vigoare. Stimați membri, această instrucțiune, în principiu, transpune pas cu pas acțiunile ce pot fi întreprinse de către partidele politice în cazul în care acestea vor dori să creeze un bloc electoral pentru a înainta o listă comună de candidați în cadrul alegerilor parlamentare. Este un drept garantat concurenților electorali. Totodată, procedurile sunt descrise în codul electoral, dar noi am ajuns la concluzia că este binevenit pentru a exclude tratări multiple ori duplicitare, să aprobăm o instrucțiune prin care să descriem prevederile legale, dacă îmi permiteți această expresie, pe înțelesul tuturor. Dumneavoastră ați avut posibilitatea să faceți cunoștință cu acest material în faza de proiect. Vă rog, dacă sunt careva propuneri la această etapă, vă rog să vă pronunțați. Domnul Moțarski, domnul Simonov. Domnul Moțarski, vă rog. Vă rog, da. Deci trebuie să-i dăm citire. Asocierea la blocul electoral înregistrat se efectuează pe perioada de desemnare a candidaților și influențează pragul electoral de reprezentare pentru accedere în Parlament în funcție de numărul final al partidelor constituante. Deci dumneavoastră cunoașteți foarte bine, cu 30 de zile înainte de ziua alegerilor se finalizează înregistrarea candidaților. Anume, acest punct stipulează clar că pe parcursul perioadei de înregistrare, dacă, de exemplu, blocul electoral a fost înregistrat la Comisia Electorală Centrală în a 50-a, 40-a zi, deci în perioada de înregistrare, și a fost înregistrat un bloc electoral din două partide, cărora, de exemplu, le se impune un prag de reprezentare egal cu 9%. Dar până în interiorul perioadei de înregistrare, la acest bloc se mai alătură o a treia formațiune. Codul electoral presupune că pentru un bloc electoral din 3 formațiuni este necesară acumularea unui prag de trecere de reprezentare în Parlament de 11%. Deci asta e situația. În interiorul perioadei de înregistrare a candidaților, pentru că după 30 de zile, deci în interiorul ultimilor 30 de zile de perioadă electorală, știți că deja rămâne înregistrată formațiunea respectivă în calitate de concurent electoral, în cazul dat blocul electoral, totodată sunt permise anumite modificări în interiorul listei deja aprobate. Domnul Simeonov, vă rog, dacă v-am răspuns la întrebare, domnul Moțarski. Da, în ceea ce privește punctul 7, eu aș propune ca noi să-l excludem, dat fiind faptul că prevederile articolul 86, da, în ceea ce ține de stabilirea pragului electoral. De reprezentare, da. Da, deci în partea ce ține de... Deci aliniatul 1 stipulează că după primirea proceselor verbale, deci pragul deja este ultima etapă finală. În ceea ce privește, da, spre exemplu, în bloc au fost 4 partide sau 3 partide și în anumite circunstanțe 2 au părăsit blocul respectiv concurentul electoral, în cazul dat blocul, este format din 2 partide și apare întrebarea care prevedere se va aplica în ceea ce privește. Eu pot să vă explic ușor. 9 sau 11? Da, eu ușor pot să vă explic. Deci este partea verso a răspunsului oferit colegului Moțarski. Deci vorbim, în cazul întrebării domnului Moțarski, am vorbit despre perioada de până la finalizarea înregistrării și în punctul 8 vorbim de modificări care pot surveni după încheierea registrării. Deci cu 30 de zile înainte de ziua alegerilor se fac ultimele registrări, se bat în cuie listele de candidați și concurența electorală care participă la alegeri. Deci în cazul nostru, dat să presupunem că avem un bloc electoral din 4 partide constituit, ori din 3 partide constituit, care trebuie să acumuleze un procent de reprezentare egal cu 11, după perioada de registrare a concurentului electoral, deci în interiorul acelor ultimele 30 de zile, noi avem înscris în buletinul de vot concurentul electoral
blocul electoral A, blocul electoral C, să presupunem. Deci acest bloc electoral are un anumit format deja constituit. Înregistrarea concurenților electorali s-a finalizat. Ea nu mai poate avea loc modificarea concurentului electoral decât excluderea acestuia. Deci, în interiorul unui concurent electoral, lista poate fi modificată. Dar însăși concurentul electoral, el poate fi doar retras, deci nu mai poate apărea unul nou. Dar modificarea prin excluderea unui partid, deja înseamnă că asta e alt bloc electoral. Înțelegeți? Pentru că ei se fac prin acorduri de constituire a blocurilor. Și doar în perioada de înregistrare a acestora pot fi semnate acorduri de constituire. Contrar, asta e alt concurent electoral distinct. Asta e răspunsul la întrebare. Vă rog, a doua întrebare. Da, a doua. În ceea ce privește, deci, de 51 de persoane. Codul electoral, în principiu, prevede că în cazul Plus în care... rezervă. Da, deci în cazul în care se micșorează sub 51, concurentul respectiv este avertizat. El nu este exclus, dar este avertizat. Și eu încerc să înțeleg care este locul acestei... Da. O secundă. Sau condițiile de înregistrare în cazul în care acestea nu sunt micșorați sub 51 de persoane. Pentru că condițiile de înregistrare sunt condiții egale pentru toți. Egal, da, exact. Deci există situații când posibil numărul candidaților pe lista unui partid ori unui bloc, oricum este o listă constituită din 101 plus rezerva prevăzută de codul electoral, dacă această listă în perioada, ultima perioadă, 30 de zile înainte de ziua alegerilor, decade sub 51, cum ziceți dumneavoastră, se emite o avertizare. Deci blocurile electorale, această sintagmă are menirea să egaleze, pentru că în codul electoral expres nu e menționat egalarea în aceste drepturi. Și aici are menirea să egaleze lista emisă de un bloc electoral, să presupunem, constituită din 3-4 formațiuni, 2 formațiuni, posibil, cu lista înregistrată de un singur concurent electoral. Asta e situația. Articolul 79 în partea cetățenii de condițiile speciale pentru înregistrarea listelor de candidați prevede pentru concurenții electorale, adică articolul 79 nu face distincție între partid, formațiune social-politică și bloc electoral. Toți sunt concurenți electorali. Domnul Simonov, eu nu văd o problemă de a pune punct la această propoziție și la punctul 7 după sintagma pentru accedere în Parlament. Da. Vă rog, domnul Râtu, dumneavoastră ați fost următor. Da, tot la punctul 7, în cazul în care, deci, blocul, fie din 2 sau din 3 sau mai multe partide, din acest bloc se retrage unul. Ar putea să fie conform documentului de constituire a acestui bloc, să fie că ieșirea unuia din parteneri distruge blocul, sau altă variantă ar putea să fie că ieșirea unuia din parteneri nu distruge blocul și el rămâne în continuare. În ultimul caz, practic, nu se văd, să zicem, situații alarmante. Adică el poate, de celelalte partide care au rămas, ele merg în continuare cu denumirea blocului și cu lista respectivă. Și cu pragul de reprezentare. Și pragul de reprezentare inițial stabilit. Dar în cazul în care documentul lor de constituire prevede altfel, că deci se descompune, se desfințează însăși blocul, Unii întrebare ori propunere. Ce facem noi? Adică nu cum facem nimic, noi acționăm conform acordului de constituire a blocului, care este un act primar înregistrat la Comisia Electorală Centrală. Deci, conform procedurii, dacă dumneavoastră vedeți, chiar de la punctul 1, punctul 2, dumneavoastră vedeți procedura primară. Partidele care doresc să formeze un bloc electoral, în primul și în primul rând, adoptă decizii pe interiorul partidului, că au decis crearea unui bloc. Pe urmă, adoptă o decizie comună a acestor partide privind instituirea blocului electoral și regulile de funcționare. Și regulamentului de funcționare, prezintă la Comisia Electorală Centrală acest document. Noi, în ședință publică, urmează să adoptăm hotărâre fie de aprobare, ori fie de respingere a acestui document. În cazul în care ei sunt aprobați, ei sunt bineveniți să-și prezinte actele candidaților săi pentru înregistrare. Dar preliminar, fiind înregistrat la Comisia Electorală Centrală, blocul electoral. Vă rog alte întrebări, alte propuneri. Stimați colegi, eu, de fapt, aș propune totuși noi să excludem punctul 7 ca propunere. Ok. Alte propuneri sunt? Și ce facem atunci în cazul în care intervin schimbări deja după perioada de înregistrare? Cum reglementăm? Deci noi
urmează la fel să ținem cont și de prevederile acordului. Dacă acordul, cum a spus colegul nostru, domnul Râtu, acordul prevede că blocul continuă să-și desfășoare activitatea, Și dacă nu prevede? Despre asta și vă spun. Instrucțiunea dată, ea creează un cadru legal existent pentru cei doritori de a crea un bloc. Ei trebuie să știe clar care sunt regulile de joc, să nu improvizeze pe parcurs. Și cei care vor decide să semneze acest pact, ori acest acord de crearea unui bloc electoral, ei trebuie să știe clar care sunt consecințele. Deci eu dacă insistați am să pun la vot propunerea dumneavoastră, dar mie mi se pare una crucială, pentru că altfel noi am putea să ne ciocnim cu situații manipulatorii, când se micșorează, se majorează partidele în bloc după bună lor voință, fără nicio consecință. Deci până la 30 de zile, Nu, vă rog să atrageți atenția la punctul 7 și la punctul 8. Punctul 7 reglementează asemenea situații dacă vor apărea în ultimele 30 de zile și punctul 8 reglementează în perioada de înregistrare ce se întâmplă. Atunci ei pot nestingerit, să mai adere un partid, să iasă un partid. Pentru că suntem în perioada activă de înregistrare și atunci partidul, și dumneavoastră o să vedeți acest lucru, la sigur partidele în interiorul perioadei de înregistrare vor veni și cu modificări. Noi nu numai odată am adoptat hotărâri de modificarea listei candidaților în interiorul perioadei de înregistrare. Da, așa întrebarea apare. Dacă n-ar Domnul Râdu, asta e a doua întrebare. bine, Da, vă rog. n-ar trebui acum să reglementăm și deci procedura dacă după anumite modificări ei își schimbă locul, adică trag din nou la sors, își schimbă Nu, sigur locul că de nu, pentru că înregistrare. să atribuie unui singur concurent electoral și concurentul electoral e blocul, nu omul de pe listă de blocului, ori partidului. Și în cazul dat n-are cum să-și schimbe, pentru că se înregistrează blocul electoral. Și în cazul în care eu trecut toate procedurile, 1 de înregistrare blocului, 2 de înregistrare listei de candidați și atribuirea locului în buletinul de vot, mai departe toate modificările poartă caracter tehnic. Vă rog, stimați colegi, domnul Țarscă, a doua întrebare. Domnul Urât a pus în discuție o situație foarte posibilă. Blocul presupune uniune dintre doi concurenți electorali. 2 și mai mulți. Da, 2 și mai mulți, cel puțin 2. Ce se întâmplă, domnul Urât a pus în discuție, dar ori poate eu n-am fost atent, dar ce se întâmplă în cazul în care blocul este constituit din doi actori politici și unul din ei se retrage din bloc? Asta vă zic. Efectiv dispare temeiul de înregistrare a blocului la CEC. Stimați colegi, este un subiect și un caz absolut previzibil și absolut bine reglementat în lege. Deci, în cazul nostru, noi reglementăm prin punctul 7 și prin punctul 8 ce se întâmplă în asemenea situații în perioada de înregistrare, când este posibil înregistrarea, și alte situații ce poate fi în cazul în care deja este depășită faza de înregistrare. Înseamnă că acest concurent electoral nu mai există în sine și el urmează, la fel prin hotărârea CEC-ului, să fie radiată din buletinul de vot. Pentru că asemenea entitate s-a autolichidat. Ar fi fost bine. Că nu mai există, deci să presupunem că partidul A cu partidul B au creat un bloc, partidul B a părăsit blocul deja după perioada de înregistrare, partidul A efectiv nu mai poate crea bloc, nu mai poate să înregistreze nici listă. Ar fi fost binevenit să descriem o asemenea situație în regulament, odată ce el vine în sensul de a... Stimați colegi, asta în primul rând o instrucțiune, în al doilea rând noi, știți cum, eu, domnul Simeonov, e martor. Eu, de fapt, am pus la îndoială necesitatea unei asemenea instrucțiuni, pentru că, din punctul meu de vedere, e bine reglementat în cod. Dar deoarece colegii cred că ar fi bine să avem o instrucțiune pas cu pas, să arătăm cum se face, da, să o facem. Dar dacă o încărcăm și transpunem toate normele din cod, atunci asta e o simplă citire a codului electoral. Deci nu știu dacă ea trebuie atât de mult încărcată. Procedurile sunt clare, noi le cunoaștem și ele sunt absolut logice. Și dacă îmi permiteți. Vă rog. Deci, dacă se apare așa o situație, că deci a fost bloc constituit din două partide, deci după înregistrare el devine concurent electoral. Evident. Și în cazul când, deci un partid a ieșit, deci nu mai este chestiile astea, noi aplicăm direct codul electoral, deci referitor la concurent electoral. După înregistrare devin concurenți electorali, nu mai vorbim de chestiile. Și aplicăm direct normele din cod. Și atunci nu mai este nevoie de a... Situația asta este specifică blocurilor. Întocmai. Nu mai operăm cu criteriul de bloc ori de lista unui partid. Noi operăm cu terminologie concurent electoral. Din momentul în care este emisă hotărârea CEC-ului privind înregistrarea listei de candidați, fie că vine din partea unui singur partid, fie că vine din partea Uniunii a două ori mai multe partide, e o listă a unui concurent electoral. Și atunci noi operăm, într-adevăr, în conformitate cu prevederile codului electoral.
totuși fi la comentariu, fiu de precizare întrebarea. Dacă am înțeles eu corect, că în discuțiile care le-ați purtat numai ce, asemăna că în cazul în care un bloc din două partide sau din trei s-au retras 1-2, atunci celălalt, parcă așa înțelegeam eu, că parcă ar pierde dreptul de a rămâne să Corect, ați concureze. înțeles, el nu mai poate fi bloc electoral. Dar eu Pentru nu cred că trebuie să fie așa. Nu? Puteți Deci credeți ori nu, dar în dacă părerea noastră. documentul lor de constituire nu prevede asta, că se desființează, atunci Bloc el trebuie să electoral, un rămână, singur partid. el are dreptul să rămână, dar consecințele le suportă, fiindcă el își ia un prag mai mare decât îl are un partid singur. În părerea dumneavoastră am Deci înțeles-o, asta e părerea mea și trebuie pus la vot. eu nu mă îndoiesc. Regulamentul presupune punerea la vot. Stimați colegi, alte propuneri dacă sunt. Alte propuneri nu sunt. Se supune votului propunerea domnului Urâtu privind păstrarea calității de concurent electoral a unui bloc electoral, chiar dacă acesta rămâne cu un singur partid din cele constituante anterior în perioada în care deja s-a încheiat perioada de înregistrare. Corect am formulat propunerea dumneavoastră? Și în cazul când documentul de constituire nu prevede... Astea sunt consecințe deja. Stimați colegi, cine este pentru susținerea acestei propuneri, rog să votăm. 1. Stimați colegi, cine este împotriva acestei propuneri, rog să votăm. 3, 4. Cine s-a abținut? 2 abțineri. Domnul Râtu, propunerea dumneavoastră nu a acumulat numărul necesar de voturi de a fi acceptată. Pornind de la faptul că alte propuneri, alte amendamente nu sunt, să accepte propunerea înaintată de domnul Simeonov în punctul 7 de a exclude, deci de a pune punct la propoziție după sintagma de accede în Parlament și restul frazei de a fi omisă, ce face referință la numărul minim de persoane, pentru că este reglementat expres în cod. Deci, dumneavoastră aveți în vedere că ați făcut referința general să fie punctul 7 exclus. Deci, insistați pe chestia asta, da? Stimați colegi, a fost propunerea domnului Simeonov, în general, de a exclude punctul 7, fără a interveni redacțional la el. Cine este pentru această propunere, rog să votăm. 2. Cine este împotrivă? 2. Cine s-a abținut? Deci 3 abțineri, 2 pentru, 2 pro. Stimați colegi, nu a întrunit majoritatea de voturi această propunere. Se supune votului instrucțiunea în întregime, luând în considerare redactarea, o redacție acceptată de raportor. În punctul 7, după sintagma accedere în Parlament, se pune punct și restul propoziției se exclude. Cine este pentru aprobarea instrucțiunii în redacția propusă de raportor, rog să votăm. 1, 2, 3, 4, 5. A fost aprobat. Cine este împotrivă? 1. Cine s-a abținut? 1. Deci, cu 5 voturi pro, instrucțiunea a fost aprobată. Următoarea chestiune din ordine de zi. Deci, următoarea chestiune de ordine de zi ține de degrevarea și convocarea de la locul de muncă a membrilor Comisiei Electorale Centrale ce nu activează permanent pentru perioada electorală. Stimați colegi, este bine cunoscut, Parlamentul Republicii Moldova, prin hotărârea 81 din 28 mai 2014, a stabilit data de 30 noiembrie, drept dată de desfășurare a alegerilor parlamentare în Republica Moldova. În conformitate cu prevederile codului electoral, se propune următorul proiect de hotărâre. Se degrevează la atribuție de loc de muncă permanent membrii care nu activează permanent în Comisia Electorală Centrală, începând cu data de 15 septembrie 2014, după cum urmează. Guțu Svetlana, asistent al deputatului Parlamentului Republicii Moldova, angajat în Secretariatul Parlamentului, domnul Modrângă Vitalie, consilier juridic, Oficiul Național al Viei și Vinului, Răducan Eduard, asistent al deputatului în Parlamentul Republicii Moldova, angajat în Secretariatul Parlamentului, Simeonov Alexandru, asistent al deputatului Parlamentului Republicii Moldova, angajat în Secretariatul Parlamentului. Punctul 2. Presupune convocarea a 2 membri care nu activează permanent în Comisia Electorală Centrală, începând cu data de 15 septembrie 2014, și anume, după cum urmează, domnul Gafton Vasilie, avocat în cabinetul avocatului Vasilie Gafton, și Moțarski Vadim, avocat în cabinetul avocatului Vadim Moțarski. Remunerarea membrilor Comisiei Electorale Centrale convocați și celor degrevați de atribuțiile de serviciu la locul de muncă permanent se efectuează conform legislației în vigoare. Se propune ca prezenta hotărâre să intre în vigoare la data adoptării și cu publicările pe site și în monitor oficial. Raport încheiat, vă rog întrebări. Domnul Moțarski, vă rog. Eu am o remarcă generală, care nu neapărat vizează doar acest proiect. Noi recepționăm prin e-mail proiectele de hotărâri, dar de multe ori când venim în
sală, în ședință și deschidem laptopul, vedem că este diferență mare între proiecte. De aceea aș ruga ca pe viitor... Spre îmbunătățire, ori... Da, ca pe viitor, chiar dacă apar modificări cu jumătate de oră înainte de ședință, cu jumătate de oră să primim un e-mail pe e-mailul cecului. Vă rog, secretariat să Pentru asigurați. că eu când am venit în ședință... Am înțeles că doleanța e clară. Deci proiectul, într-adevăr, se transmite membrilor comisiei, în același timp, în paralel, lucrează redactorii pentru economisirea timp. Eu cred că proiectul transmis dumneavoastră, pentru că eu am văzut materialele, la fel ca și dumneavoastră le-am primit pe poștă, materialele nu s-au oferit schimbare de esență, doar de redacție. Dacă dumneavoastră ți-a tras atenție, s-a tras atenție la convocare, respectiv. În general a dispărut un punct cu privire la remunerare, care viza remunerarea pentru atragerea pe perioade de zilelor de odihnă. Deci s-a constatat că, conform codului muncii, în acest sens se emit dispoziții. Nu se face o hotărâre a cecului, pentru că noi nu știm câte zile concret vor fi, care vor fi ele. Pentru fiecare caz aparte se va emite câte o dispoziție. În acest context. Deci sigur că... Procedural am avut în vedere, da. Ok. Deci, vă rog secretariatul să fixați, chiar dacă ultima versiune, atunci când se încarcă în computere la noi, să fie transmisă pe poștă și membrilor, chiar dacă este cu ceva timp înainte de ședință. Vă rog, sigur. Convocare și înțeleg eu pentru... De atragere la muncă în afara orelor de program. Prin dispoziția dumneavoastră, înțeleg eu? Evident, prin dispoziția mea, pentru că eu sunt distribuitor de buget și distribuitor de finanță și în cazul dat, eu sunt responsabil de gestiunea resurselor financiare. Atunci când sunteți atrași la lucru suplimentar, inclusiv membrii comisiei, se achită dublu, se fac anumite remunerări. În acest context se face la strictă necesitate. Da, aici este o problemă, că în cazul dat e evident, e necesară o hotărâre comisiei pentru chestiuni. Este părerea dumneavoastră, eu nu cred. Nu știu, și colegii cred că au aceeași părere au. La vot să vedem. Stimați colegi, alte propuneri, alte întrebări. Deci aici eu aș vrea să precizez la chestia asta. Convocarea comisiei, ședințelor comisiei se face după regulament, adică poate să fie așa. Dacă va fi lucru suplimentar, nu ședință, atunci evident că poate și prin hotărâre. În perioada electorală se întâmplă situații, vari situații, când membrii comisiei sunt atrași la lucru în zile de sâmbătă, zile de odihnă, duminică. În aceste situații, deci ele nu sunt permanente, aceste situații, ca să fie reglementate printr-un act permanent. Ele pot fi unicale. Cu atât mai mult că ele pot să nu fie deloc. Deci poate să fie un singur caz în ziua de duminică când avem loc alegeri, de exemplu. Un singur caz pe perioada electorală. Poate fi. Dar pot fi și mai multe. Deci în aceste situații se reglementează prin procedurile prevăzute în codul muncii. Prin dispoziția conducătorului se convoacă în orele extraprogram și în orele zilelor de odihnă. Se achită dublu această muncă. Deci asta noi toți cunoaștem. Eu înțeleg, poate nu permite orgoliu, de ce să faci un depășit și asta. Alte situații sunt? Eu am înțeles, eu v-am răspuns la întrebare. Nici o greșă. Deci eu v-am răspuns la întrebare. Stimați colegi, alte propuneri sunt? Cine este pentru aprobarea proiectului prezentat de către raportor în redacția propusă, rog să votăm. Vă mulțumesc frumos. Proiectul este aprobat unanim cu 6 voturi pro 7. 7 voturi pro. Deci pentru procesul verbal, domnul Modrângă este absent din sală la moment. Posibil. Deci, secretariatul am să rog cel târziu mâine dimineață la Parlament să fie transmis hotărârea noastră spre informare, conducătorul secretariatului, unde sunt angajați colegii noștri. Deci, stimați colegi, cu permisiunea dumneavoastră am să iau la rând mandatele de consilier, care sunt 12 la număr. Cerere 10 la număr, fără primele două chestiuni. Pentru procesul verbal s-a alăturat și domnul Vitalie Modrâng. Deci, în Consiliul Sătesc Cobusca Nou, pentru absență nemotivată la 3 ședințe consecutive ale Consiliului, a fost ridicat mandatul lui Drăguțan Andrean. Deci, a 4-a ședință a fost ridicat acest mandat, nu a 3-a. Deci, în condițiile date, mandatul îi revine candidatului supleant Racovițana pe lista Partidului Popular Creștin Democrat.
Deci, totodată, s-a ținut cont de declarațiile privind refuzul mandatului din baza propriei dorințe a următorilor candidați supleanți: Digorie Eudochie, Drăguțan Vitalie și Rotar Maria. Vă rog întrebări. Întrebări nu sunt. Cine este pentru aprobarea acestui proiect, rog să votăm. Vă mulțumesc. În Consiliul Sătesc Tătărești, deci a fost depus cerere de demisie a consilierului Mihai Iuri, ales pe lista Partidului Democrat. Deci cererea de demisie se bazează pe faptul că cetățeanul din propria dorință nu mai dorește să fie consilier, așa și indică, din bază de proprie dorință. Deci mandatul revine candidatului supleant Rusu Dumitru. Vă rog întrebări. Întrebări nu sunt. Cine este pentru, rog să votăm. Eu vă mulțumesc. Este aprobat proiectul. În Consiliul Sătesc Vișniovca, Cantemir. Deci am fost informați despre decesul consilierului Mihnea Nicolae, ales pe lista PCRM, și a fost transmisă la fel la CEC cerere de demisie a domnului Hagiu Nicolae, ales pe lista același partid. Astfel avem două mandate vacante, cer iertare, pe lista PCRM. Întrucât lista candidaților supleanți a acestui partid s-a epuizat, a fost restabilit șirul descrescător, conform cărora cea mai mare valoare numerică îi revine candidatului supleant din partea Partidului Democrat. Deci, în conformitate cu actele care le deține Comisia Electorală Centrală, mandatele în Consiliul Sătesc Vișniovca, Cantemir, revin candidatului supleant Bahnar Maria, aleasă pe lista PCRM, deci unul din cele două, ultimul care se epuizează lista, și domnului Nicolov Nicolae, pe lista Partidului Democrat. Listele candidaților supleanți, respectiv fiind confirmate prin hotărârile instanțelor de judecată. La fel, la atribuirea mandatelor s-a ținut cont de declarația candidatului supleant Ciubaciuc Alexandru, pe lista Partidului Democrat, prin care acesta a refuzat mandatul de consilier din propria dorință. Și spune că mai departe a fost prezentată la primărie a fost prezentată de la primărie o adeverință care confirmă aflarea peste hotare încă unui candidat supleant, Dirmengi Valentina, aleasă pe lista PCRM. Deci certificatul de la primărie, știm că noi am discutat acest lucru, în cadrul examinării, anume secretarul ne scrie nou o declarație, am să o găsesc imediat, prin care ne scrie că respectiv persoana Dirmengi Valentina, din baza lor de date, este în afara țării. Vă rog întrebare. Da, domnul Rătu. Dirmengi Valentina, adeverința emisă de către secretarul Vișniovca, căruia îi se cuvine mandatul de consilier vacant în Consiliul Sătesc Vișniovca, deci secretarul confirmă că a investigat această situație după solicitarea noastră. Atunci când candidatul respectiv și-a dat consimțământul, după ce a devenit un supleant, el trebuia să indice o adresă acolo. Deci este vreo confirmare că s-a scris la adresa respectivă pentru a informa. Noi urmează să schimbăm procedura în cadrul Comisiei Electorale Centrale și cum am convenit, odată cu modificările imediat care vor veni după 15, noi vom modifica și această procedură. Deci pentru a avea răspuns adecvat membrilor comisiei, s-a solicitat un certificat suplimentar din partea secretarului, care la fața locului a constatat că da, ea este plecată, nu este pe loc în sat. Și dânsul a semnat, a scris de mâna lui un document. Deci este o persoană responsabilă, conform legislației în vigoare, poate fi pedepsită de fals în acte în cazul în care se constată că a dus în eroare. Nu, eu nicio grijă. Deci am investigat cazul în contextul noilor solicitări. Vă rog întrebări dacă sunt. Întrebări nu sunt. Cine este pentru aprobarea acestui document, rog să votăm. Vă mulțumesc, adoptat unanim. Următoarea chestiune ține de Consiliul Sipoteni Călăraș. Deci a fost depusă o cerere de demisie a consilierului Lipcan Elena, aleasă pe lista PLDM. Deci mandatul revine candidatului supleant Gușceac Ion, ales pe lista același partid. În cererea depusă se scrie: eu, subsemnată Lipcan Elena, consilier pe lista cu tare partid în cu tare consiliu, anunț depunerea mandatului de consilier și solicit ridicarea acestuia, inclusiv cu incompatibilitatea participării la ședințele Consiliului Comunal Sipoteni. Imposibilitatea, cer iertare.
imposibilitatea participării la ședințele Consiliului. Vă rog, întrebări. Întrebări nu sunt. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? Rog să votăm. Unanim aprobat. Consiliul Sătesc Vărzărești Noi, Călăraș, ne-a informat despre decesul consilierului Dulgheru Ion, ales pe lista Partidului Republican. Următorul mandat, în lista supleanților, îi revine candidatul Radu Mihail. Vă rog, întrebări? Întrebări nu sunt. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? Rog să votăm. Domn Găfton, doamna Cuțu? Unanim, proiectul a fost aprobat. Următoarea chestiune ține de atribuirea unui mandat în Consiliul Raional Ieloveni. Deci a fost prezentată la CEC cerere de demisie motivată prin plecarea peste hotare a consilierului Manțoc Sergiu, candidat consilier pe LDM. Deci, respectiv, mandatul revine următorului consilier supleant, Gherdelescu Lucia. Întrebări, vă rog? Întrebări nu sunt. Stimați colegi, cine este pentru, rog să aprobăm. Mulțumesc. 8 voturi pro, proiectul este aprobat. Următoarea chestiune ține de un mandat în Consiliul Sătesc Ialoveni. Deci, în legătură cu absența nemotivată la 3 ședințe ale Consiliului, a fost ridicat mandatul Ieremie Iuduche. Astfel avem un mandat vacant, care revine candidatului supleant Burlac Mihail, ales pe lista Partidului Democrat. S-a ținut cont, la fel, de declarația candidatului supleant Puiu Ivan, prin care acesta refuză mandatul de consilier. Raport încheiat, vă rog, întrebări. Deci, la fel, la 4 ședință a fost ridicat mandatul. Deci, ședința a fost pe 10 iulie, ultima absență a lui a fost la ședința din mai, dacă nu greșesc, eu ridic acum și vă zic. Din 15 mai. Reveniți? Din propria dorință, nu dorește. Fără motivare, da. Stimați colegi, pentru procesul verbal, domnul Simeonov lipsește. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? Rog să votăm. Da. 7 voturi pro, proiectul este aprobat. Următoarea chestiune ține de atribuirea unui mandat în Consiliul Hănăsenii Noi Leova. Deci, în legătură cu incompatibilitatea funcției consilierului Vlas Simeon pe lista PLDM, acestuia a fost ridicat mandatul. Mandatul revine supleantului Lisevici Nicolae. Deci, dânsul a fost angajat prin concurs la funcție publică în cadrul primăriei din localitate. Este anexată și dispoziția primară, prin care Simeon Vlas a fost declarat învingător la concurs și se numește în funcție respectivă, în cadrul, și se încadrează în schema de încadrare a primăriei. Vă rog, întrebări? Întrebări nu sunt. Cine este pentru, rog să votăm. Mulțumesc. Unanim, 7 voturi pro, proiectul este aprobat. Următoarea chestiune ține de Bănești, Telenești. În legătură cu absența fără motive întemeiate la 3 ședințe consecutive, mandatul Donos, ce revine Donos Ghenadie, ales pe listă pe CRM, a fost ridicat. Mandatul revine candidatului supleant Stroici Andrei, pe lista același partid. Vă rog, întrebări. La fel, la 4 ședințe a fost aprobat hotărârea. Vă rog, întrebări. Întrebări nu sunt. Cine este pentru aprobare, rog să votăm. Mulțumesc. Unanim 7 voturi pro, proiectul este aprobat. În Consiliul Sătesc Gaidar, Uta Găgăuzea, au fost ridicate câteva mandate și anume. Primul, în legătură cu absența nemotivată la 3 și mai multe ședințe ale Consiliului, deci mandatul Bacu Dmitri, ales consilier independent. Alt mandat ridicat este mandatul ce revenea consilierului Gaidarjă Ilie, ales pe lista pe CRM din aceleași motive. Astfel au devenit vacante 2 mandate. Întrucât mandatul de consilier deținut de un candidat independent a devenit vacant, Comisia Electorală Centrală a restabilit șirul descrescător și cea mai mare valoare numerică a revenit Partidului Democrat. Totodată, secretarul Consiliului, în același timp, în cadrul examinării acestui dosar, secretarul Consiliului Sătesc Gaidar a informat Comisia Electorală Centrală despre decesul unui consilier la fel independent, Cioban Gheorghe. Iarăși, potrivit șirului descrescător, în acest caz deja,
S-a stabilit că îi revine următorul mandat candidatului independent, în conformitate cu valorile numerice. În baza documentelor ce le deține Comisia Electorală Centrală, mandatele de consilier revin în următoarea ordine consecutivă. Deci candidatul supleant Celac Ilia, ales pe lista PD, Terzi Petru pe lista PCRM și candidatul independent Topal Petru. Toate aceste liste fiind confirmate în modul respectiv de instanțele de judecată. La fel, Comisia Electorală Centrală trebuie să reție faptul că decesul unui din consilieri a survenit în data de 2 august 2013. Decizia privind acest fapt a Consiliului Local a fost adoptată în 14 mai 2014 și documentele Comisiei Electorale Centrale au fost remise pe 4 august. Respectiv au fost depășiți mai mulți termeni prevăzuți de procedurile Comisiei Electorale Centrale și legislația în vigoare. Deci, pe lângă atribuirea de mandate, rog să susținem atenționarea secretarului Consiliului Sătez Gaidar asupra necesității respectării termenilor stabilite în regulamentul aprobat de Comisia Electorală Centrală în 23 aprilie 2013. Raport încheiat, vă rog întrebări. Întrebări nu sunt. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? Rog să votăm. Vă mulțumesc. Unanim a fost aprobat cu 8 voturi pro. Vă rog pentru procesul verbal, domnul Simeonov a revenit în ședință. Stimați colegi, la început ședinței v-am anunțat că vreau să vă aduc la cunoștință, de fapt să vă consult opinia asupra la 3 chestiuni. Deci, pentru a nu avea opinii diferite ce ține de momentul în care partidele politice pot începe procedurile prevăzute de legislația în vigoare, procedurile de înaintare a candidaților, conform articolului 61. Deci, dacă 41, cer iertare. Deci, dacă atragem atenție la articolul 41, acolo se face referință că atât la noțiuni de perioadă electorală, cât la noțiuni de 60 de zile înainte de ziua alegerilor. Deci, eu vreau să vă gândiți la această situație, pentru că noi o să ajungem imediat în săptămâna viitoare în ședință și va trebui să adoptăm anumite acte normative ce țin de data, ora, locul, unde noi vom începe primirea depunerilor documentelor, să facem publice aceste lucruri și să creăm un cadru normativ legal și clar pentru toți eventuale concurențe electorale. La fel, chestiunea 2 la care vreau să vă atrag atenția și o să vă rog să consultați în secretariat după ședință un nou model al listei electorale care se propune să fie introdus din acest an pe format de hârtie A3, dat fiind faptul că anume în acest an legislația ne obligă pe noi să introducem codul personal a cetățenilor în varianta printată a listelor electorale, respectiv varianta în formula A3 este un A4 este destul deja de mică și neîncăpătoare. În aceste condiții propunem să trecem la o practică deja existentă în regiune, inclusiv în statele vecine, inclusiv în statele cu care noi avem colaborare bună, România, Ucraina, Georgia, unde listele sunt printate pe un format mai mare. Atât. Deci vă rog la aceste chestiuni să atrageți atenție. Întrebarea prima care ați pus-o, să ne gândim la ea, ați avut în vedere 60 de zile din ziua registrării candidaților sau este vorba de când a intrat în vigoare hotărârea Parlamentului? Aici ați avut în vedere momentul acesta? V-am atras atenția că apar deja întrebări. Așa. Și unii politicieni, unele partide au o anumită opinie, alții aici au opinie când poate partidul începe acțiunile de înaintarea candidaților. Pentru că sunt anumite proceduri. Trebuie convocat un organ responsabil la partidului de aprobare listei. Trebuie colectate toate datele, inclusiv declarațiile, inclusiv acordul și multe alte lucruri, CV-urile, toate alte acte cerute de Comisia Electorală Centrală. Deci întrebarea apare, pentru că noi în prima dată de când este adoptat codul electoral avem această discrepanță între de 15 zile și apare întrebarea când pot începe acest lucru. După 15 septembrie ori totuși începând cu 30 septembrie, când încep a curge aceste 60 de zile de perioadă electorală. Și aici eu vă rog să vă gândiți la acest lucru, analizați din punctul dumneavoastră de vedere, noi o să ajungem să adoptăm în acest sens decizii. Dacă alte situații nu sunt, avem în examinare, da, domnul Moțarski.
Nicio problemă. Eu am rugăminte. Având în vedere că ședințele vor fi mai des în perioada ce urmează, rog ca la începutul fiecare și vom avea persoane multe în sală, rog ca începutul fiecare ședinței cineva din aparat să raporteze în fața Înregistrare. comisiei cine sunt înregistrați din persoane fizice, din mass media, din partea concurenților electorali, ca să auzim fiecare, nu doar să existe o listă undeva pe masă și să ne uităm în sală și nu înțelegem cine sunt persoanele prezente. Se acceptă. Această practică a existat anterior. Deci noi simplu vom continua. Deci să pregătiți pentru fiecare ședință, vă rog și un formular pentru înregistrarea participanților. Vă rog. Da, dacă suntem la diverse, iată, îi uit prin comunicat de presă din data de 8 septembrie 2014. Eu, din câte am înțeles, Comisia Electorală Centrală deține președinția la ACCEO. Nu, președinția este nominală. Din câte dumneavoastră puteți să vă documentați și în statut. Stați o clipă, atunci noi am aprobat o sumă destul de impunătoare în partea ce ține deci de activitățile care urmează a fi realizate de către Comisia Electorală Centrală în contextul deținerii președinției la ACCEO. Dumneavoastră aveți dreptate când spuneți că toate, să zic eu, contribuțiile, ori raportul financiar este făcut de statul Republica Moldova și nu de o persoană fizică, eu ori altcineva. Dar președinția, în cadrul acestei instituții, a revenit unei anumite persoane. În cazul dat, președintelui instituției. În statut este prevăzut, în statutul asociației. Deci este reprezentarea se face printr-o anumită persoană și acest lucru este prevăzut în statut. Îl consultați, dacă o să doriți, o să revenim la acest subiect. Alte chestiuni. Deci eu aș vrea să anunț că am anumite obiecții la regulamentul privind ținerea registrului funcționarilor electorali și propun... Deci, Deci, domnul Rutu, da, cel care a fost, da. știți că în aparat se lucrează la regulamente, sunt binevenite aceste propuneri. Deci nu cred că este cazul. Totodată să știți că avem în lucru acum un demers din partea Partidului Comuniștilor la semnătura președintelui Partidului Voronin, ce ține de luarea unei atitudini față de procedura de desemnare a candidaților demarată de către un posibil concurent electoral, deci un partid, Partidul Democrat. Examinăm această chestiune, deci dacă o să doriți să vă expuneți asupra acestui subiect, poftim, sunteți bineveniți. Versiunea la care se lucrează acum este că acest partid, acest ori alt partid, poate să-și demareze procedurile de selectare a candidaților în limita legislației în vigoare, în baza statutului său, muncind în acest sens cu membrii partidului său. Deci, în principiu... Această chestiune propusă, examinată în ședință? Sau... Nu, deci este un demers, nu este o contestație, nu este o sesizare. Dar deoarece este un subiect complex, deoarece au fost sesizate și anumite instituții internaționale care au adresat întrebări, vă sugerez și dumneavoastră, dacă aveți dorință să vă expuneți asupra acestui subiect, să o faceți formal, neformal, înscris, verbal, cum doriți. Pentru mine, în calitate de persoană responsabilă care trebuie să dau răspuns la un demers, pentru că este un demers. Da, nu este nici sesizare, nici contestație, este un demers prin care ne se aduce la cunoștință o chestiune. El este disponibil și pe pagina web. Eu fără târziu am accesat, dar n-am văzut. Vă mai uitați odată, da. Deci, vă rog să fie transmis în format electronic, să faceți cunoștință. Deci, în cazul în care aveți anumite opinii la acest subiect, vă rog să-mi dați de știre. Ați spus că sunt și niște demersuri din partea unor organizații internaționale? Nu, demersuri oficiale n-au fost, deci eu, pe parcursul ultimii săptămâni, am avut întrevederi, inclusiv am fost vizitat de reprezentanții PCRM, la cei care m-au anunțat asupra faptului că dânsii au informat și instituțiile internaționale și ulterior eu, în cadrul discuțiilor care le-am avut la CEC cu reprezentanții unor instituții, mi s-au dat întrebări la acest sens. Nu sunt sesizări nici în scris, nu sunt careva alte documente, doar în cadrul discuțiilor. Alte întrebări, vă rog. Alte întrebări nu sunt, ce am avut de spus am zis, stimați colegi, ședința se declară închisă. Noi o să facem o procedură solemnă prin care o să primim certificatele ISO. Dacă cei care nu știu, eu cred că toți colegii știu, dar dacă nu știți, oficial vă informez că noi am trecut cu succes procedurile de certificare în baza la 2 certificate ISO. Aceste certificate deja au sosit în original în Republica Moldova. Cred că într-o procedură solemnă și eu voi propune poate la următoarea ședință, ele să fie înmânate comisiei pentru a fi deținute în continuare. Mulțumesc! O zi bună!